Tot să iei soțul rezultatul, eu eram acasă și eu nu știu de ce, dar eu eram sigură că spună că nu. Ei, cred că toți așa vrem să auzim și ei și vrem să auzim. Și pe mine soțul m-a sunat și vin în trolebus și spune că da, da, este sindrom. Știi? A fost tare greu atunci. Beatrice e frumoasă ca mama ei. Și harnică ca tata. Am făcut o ultrasonografie din fugă. Adică noi eram în centru și la privat, noi ne-au spus că trebuie să mai bine să faci ultrasonografie. Acolo un ecran mitel alb-negru, o băbuță au făcut și îi spune că Matin are sindrom. Și-a chemat pe următorul, știi? Adică pentru noi asta a fost așa de șocat, eu țin minte ziua aceea, că după asta am mers la un alt centru privat. Unul dintre cele mai bune și unul dintre cei mai buni medici care am stat în rând de la 11 până seara la 7 am stat pe scaun ca pe noi să ne iei fără rând și acolo nouă nu ne-au confirmat că copilul ar avea sindrom. Și am uitat, gata, am fost nunta, eu gravidă, bucuroasă. Cum a fost naștere? Naturală? Naturală, rapidă, m-am dus cu doi bărbați la maternitate, eu cu soțul și cu prietenul nostru de familie. Cu toate că pe mine m-a apucat toată nebuneala asta cu sarcina încă de dimineață, dar eu, probabil la mine pragul de durere e un pic mai mare și eu nu știam că de fapt asta e legat de trebuie să nască, că eu am născut cu mult înainte terminului, știi? Era 7 luni și un pic, 8 aproape. Și tot ziua am băut suc, m-am plimbat, sară printre altele, hai să mergem până la medic, parcă o leac mai tare mă doare. Și când m-am zis acolo, doamnă, că dezbrac, mai repede, tu ai mușa să naști. Pentru dânsul nu era clar dacă este sindrom sau nu este sindrom. De asta m-a chemat încă pe cineva să vadă, încă pe cineva, încă pe Gheorghe Mihalovici, încă pe... Dar mie mi-a zis că e totul bine, adică eu doar a doua zi mi-a zis o doamnă că Matinca are sindrom. Evident că am stat nopțile și am citit tot ce am găsit la acest subiect și copiii cu sindrom când se nasc au niște trăsături comune. O linie în palmă, ochii la apus de soare, osul este un pic mai plat, forma tălpii și am mai vorbit și cu alte mame și tăi au trecut prin asta, că azi te trezești, uitai, mă ating că este, știi, analizai pe trăsăturile, două zi, uitai, parcă linia nu-i, mă ating că nu-i. Dar am aflat deja după ce am dat testul de genetică. Beatrice e frumoasă ca mama ei. Și harnică ca tata. El așteaptă mai repede să crească, că el tot timpul spune că este eu cu mine. Mama o lăsăm, este eu cu mine. Nu știu, ne-ați duc, e fără mine. E tare rezervat la manifestarea sentimentelor sau... E că noi cu mine mereu zâmbiește, noi împreună ne jucăm, știi? Dar dacă vine cineva străin, e poate să întoarcă capul și să uită așa cu coada ochiului. Dacă mai este o mișeală sau dacă nu e. Eu cu Beatrice mereu caut să facem careva activități, știi? Și eu înțeleg, hai, ea mă leacă râde, înseamnă că ea e activă, asta înseamnă că hai să învățăm să dăm, să luăm, sau să învățăm car-car, sau să învățăm bate vântul crengele, că noi suntem așa, mergem pe clasică, varianta clasică, știi? Eu totuși merg odată cu dezvoltarea Beatrice, știi? Și vârsta ei e prea mică, e greu să-i spun despre școală, grădiniță. Ceea ce știu e că în Norvegia nu există centri speciale pentru copii cu sindrom. Acolo ei merg la grădinițe obișnuite de stat, școli de stat, doar că acolo există specialiști care lucrează cu ei adăugător. Plus, în Marea Britanie este statul pentru fiecare copil cu sindrom. Există specialist care vine odată la câteva săptămâni la tine acasă, el cu dâns se ocupă, firmă el iar vine să-i facă testare, să vadă la ce etapă este, ca ulterior să-l integreze în școală obișnuită. La noi, din ceea ce vorbesc mamele, problema apare atunci când tu vrei să-l integrezi la școală, grădiniță obișnuită. Problema e știi unde? Că
Nu cred că nu vrea directorul grădiniță să iei copilul. Ideea este că în grădinița cu 30 de copii, cu 2 educatori, unul cu sindrom, părintele, eu cred că face mai rău dacă îl dă acolo. Pentru că nu oricare copil cu sindrom se integrează, se joacă, se fie în rând cu toți, știi? Și în momentul în care tu îl duci dimineața la grădiniță și el stă singur pe scaun până seara, izolat, nu vrea să-i implici și nimeni nu-i atrage atenția, tu mai rău îi faci lui ca dezvoltare psihologică. Să fie făcut o listă de niște puncte cheie care, prin care trebuie să treacă un copil cu sindrom ECA. El are nevoie de kineto până la 3 ani. Da? Copiii cu sindrom nu sunt așa de mulți la noi în Moldova. Asta înseamnă că ei să beneficieze de reducere sau de serviciu este gratuit, pentru că eu cred că de undeva poți să compensezi cu altceva și să stupi cheltuielile astea, pentru că e greu. Eu așa am mai zis odată, să fie copilul doar cu sindrom, asta e ușor. Dar mulți copii cu sindrom vin cu multe alte chestii în spate. Încerc să dezvolt pagina de Instagram și de Facebook pentru informare și nu doar pentru mamele care au copii cu sindrom, pentru că ele știu și asta, și cu asta, și fac cu asta. Dar pentru mamele care au copii tipici, pentru că trăim într-o societate, stăm într-o gradă, vom merge până la o grădiniță. Pentru viitoarele mame care, nu știu, fie că la tine poți să nască un copil cu sindrom, fie că la prietena ta, la colega ta, tu să știi că să ai o percepție deja în spate a unui copil, a, asta nu e grav, da să vorbim, da să-ți explic, știi? Și, în general, pentru oameni care să înțeleagă că sindromul Down nu este un punct în viața de familie și în fericire. E că știi, chestia asta era tare sensibil la început, pentru că eu nu vroiam să fie încurcate toleranța cu jălirea mea, știi? Vă doresc putere, nu vă dați bătută, nu plângeți, pentru că eu nu plâng, știi? Și prin textele pe care eu le scriem, adică cumva oamenii au înțeles că băi, omul ăsta nu are nevoie să fie jălit, pentru că nu are de ce. Mie nu-mi place când eu nu am confortul pe care eu îl vreau, știi? Și atunci când a apărut un copil și așteptările mele era că dragoste, copil, ținut în brață, pupat, și așa, bah, îmi spune că are sindrom și eu plâng. Adică nu se lipesc două lucruri, eu altceva așteptam și atunci îți deși încurcă una la alta.